Ne aflăm în zona Gării, zona unde stau cel mai mult oamenii străzii. Noi suntem în continuare în căutarea lui Vali și suntem curioși astăzi de cine vom da, așa că haideți cu noi în periplul acesta. Ne apropiem de zona țevilor, unde se află țevile chiar sub podul care duce la Grădiștea Rădenii, știu, și vrem să vedem dacă încă locuiesc acolo oamenii străzii. În dreapta mea este podul care traversează zona Grădiște și chiar aici jos, în față, sunt țevile care traversează apa caldă prin ele și acolo este zona lor. Din câte văd eu în momentul de față, este cineva acolo. Mamă, ce ești, Nu pot să cred că după atâția zeci de ani văd un om al lui Dumnezeu aici. Dar nu contează, Grațian. Ești sufletul, viața, prietenul meu cel mai bun. Ce faci, Cole? I love you! Ce faci? Dumnezeu să mulțească banii de aici, să aveți parte de mulți bani, să trăiți bine, vă doresc. Ce faci, dragule? Ce, Grațian? Domnul Nu vrei Florin, să fii nu. filmat? Grații! De ce? Dacă... I love you! Grații! Ce faci? Am auzit de la cineva în urmă cu vreo 10 minute că ai ajuns de 2 săptămâni pe stradă. Din nou. Ce ai făcut, mă? Iară pe stradă? Dar unde ai fost atâta timp? Cum? În Franța ai fost. Deci, bă, hai să vedem unde dormiți voi. Aici dormiți voi? Bă, pune-te jos, du-te Toți jos. patru? Florin mă Filmezi, cheamă. mă. Cum? Florin, ai grijă. Nu fac, mă, bandă pe TikTok, oprește-te, mă. Nu, bă, voi numai bani aveți în cap. Dar când am venit la voi cu mâncare și dădeam din banii noștri și timpul nostru, cum era? Zi. Era bine. Păi o să-ți duc, uite, îți duc să mănânci un sandwich, e Trebuie ok? pansat prima Mergem. dată și prima dată. Eu mă duc și-ți duc. De ce nu poți să calci? Și tu ești la picioare rupt. Știi ce trebuie? Trebuie să vezi cu picioarele, mă. Îmi lua ceva de mâncare, bro, nici plec. Mergem să vă luăm ceva de mâncare, da. Florin, ceva de mâncare, nici ceva, te rog. Bășrau. Bun, Florin, mergem să luăm un parizer, o pâine, ceva Nu mă iubești. și revenim, bine? De 100 de euro, de câte 20, câte 100 de euro. Și să stăm la o poveste, nu știu, ne așezăm și să povestești despre viața ta acum, uite cum ai fost acum, duși de familia ta. Ți-l a fost singurul care a fost sincer cu mine, nu m-a mințit, nu s-a dat drept altul. Bravo! Doarme ăsta. Hai că am adus mâncare. Apă, Alexul? Las că-ți duc de la mine, Alex. Florin să-mi aduce aminte. Dar cât ai la picior? 40, 41. Numărul tău. Uite, ai văzut dunga cum mi-a rămas. Las că-ți duc eu, Alex. Nu mai pot să-i port Adidas. Tu ce număr ai? Îți duc eu. 40 și tu? Eu am 43, 44, el are 40, 41. Las că vă duc eu, uite, o pereche, două perechi. Când mai venim pe aici? Mâine, poimâine. Așa, Denis, dacă puteți, vă rog, dacă puteți așa pe la biserică, oamenii care mai fac curățenie prin casă, mai o plapumă, o haină, ceva. Să vă înveliți aici? Da, pe aici e locul nostru și acum noi suntem doar noi 3, 4, că mai și Și voi patru dormiți pe plapuma asta? Da, mă. Sfinte Iisuse. Deci asta acum nu-i Să Bă, nu umple. mai avem plapuma aia să le umple, dăm, a? Flo. se umplă pe seară. Le mai dăm și plapuma aia care e la tine? Da, le dăm, le Și dăm. uite, și pe țevi acolo, că de aici Uite, ăla se uită la noi. Și pe țevi ne punem, că e plin pe seară să vezi. Să vadă ce facem. Bă, Dragii de... Ceva încă. na bun, haideți să mâncați, am luat salam. Hai. Bagă o rugăciune, Alex. Alex, tu te rogi, da? Hai. Doamne Iisuse, venim înaintea ta. Să aveți Bine, poftă Alex. bună, Poftă băieți. Noi bună, mergem, guys. că pe mine mă așteaptă familia Ne acasă. auzim mâine sau poimâine, da? Mâine, poimâine venim, da?